Dermatoscopia digitală este o tehnică ultramodernă de diagnostic prin care se examinează de obicei alunițele și tumorile canceroase ale pielii. Dermatoscopia este extrem de utilă în aprecierea caracterului benign sau canceros al unei alunițe, dar de asemenea pot fi vizualizate și diagnosticate și alte afecțiuni ale pielii, precum cele bacteriene sau micotice. Dermatoscopul este o videocameră în care este fixat un microscop cu microscopie bioluminescentă, cu o optică de înaltă calitate și cu un sistem de polarizare a luminii care permite mărirea aluniței de 30-60 de ori. Dermatoscopia poate să indice dacă o aluniță trebuie monitorizată sau îndepărtată prin operație. Totodată aceasta permite vizualizarea tuturor straturilor pielei. Aceasta este programa computerizată care apreciază asimetria elementelor pigmentate pe suprafața formațiunii date, deci conturul suprafeței și dacă conturul în diferite, avem 8 segmente, unde ele sunt abrupte și noi numărăm în câte segmente sunt contururile abrupte. Fotografierea și stocarea imaginilor reprezintă un alt avantaj al dermatoscopiei digitale. Fiecare imagine este păstrată ca document obiectiv, ca mai apoi să fie utilizată ca și comparație pentru imaginile dermatoscopice ulterioare. În acest mod se pot observa ușor schimbările leziunilor care apar în timp, mai ales cele care intervin în cancerul de piele. Programele existente în acest domeniu permit chiar și determinarea gradului de malignizare a oricărei alunițe. Noi avem o scară de risc de apreciere a formațiunilor pigmentate și vedem că formațiunea dată în limita deci de la 1 până la 4,75 formațiunile sunt benigne și formațiunea dată ea este în limita 2,7, deci ea este o formațiune benignă. Ceea ce e mai mare de 4 și 8, noi avem o suspecție de malignizare, cei mai mult de 5,45, de acum formațiunile or să fie maligne, ori merge vorba de un melanom malign. Dermatoscopia nu este periculoasă pentru sănătate și nu provoacă durere. Doar un consult la medicul dermatolog și un diagnostic corect al alunițelor poate să determine dacă avem sau nu formațiuni precanceroase. Dacă este depistat în faza precoce, cancerul de piele este vindecabil.